Este criză de oxigen la Spitalul de Boli Infecțioase din Iași. În orice moment, unitatea medicală ar putea rămâne fără gazul atât de necesar în tratarea formelor grave de COVID. Pentru a nu lăsa pacienții să se sufoce, medicii iau în calcul o soluție extremă acum. Doar câteva ore. Atât va mai dura până când stocul de oxigen din Spitalul de Boli Infecțioase din Iași va fi epuizat. Situația este disperată. Pentru a nu lăsa pacienții intubați să moară, s-a decis înlocuirea oxigenului medicinal cu cel tehnic. Reprezentantul DSP susține că riscurile sunt minime. Directorul spitalului îl contrazice însă. Până în urmă, cu 5-6 ani, în România nu era oxigen medical autorizat și se folosea oxigen tehnic. Concentratoarele de oxigen produc o concentrație de oxigen de 93%, echivalentă cu cea oxigenului tehnic. Oxigenul tehnic este folosit pentru alte scopuri, cum ar fi sudura sau știu eu ce alte modalități. Eu, în cadrul Universității de Medicină și Farmacie, am fost trainuit să folosesc la pacienți oxigen medicinal. Pentru a nu fi nevoie să apeleze la această soluție extremă, autoritățile caută soluții și ajutor în județele vecine. Avem două fabrici de oxigen la spitale, la care s-ar putea încărca tuburi. Este vorba de Maternitatea cu Zavodă și de Institutul de Oncologie, dar nu avem tehnicieni autorizați care să facă acest lucru, care să încarce tuburile cu oxigen. În momentul de față căutăm sprijin la instituțiile care ar putea să aibă astfel de tehnicieni. Situația în privința necesarului de oxigen din spitale este delicată la nivelul întregii țări. Deja cantitatea folosită în unitățile medicale depășește capacitatea de producție a furnizorilor locali. Avem acum o informație de ultimă oră. Cu puțin timp în urmă, Spitalul de Boli Infecțioase a primit 76 de tuburi cu oxigen de la Spitalul din Galați și ar urma să mai primească în această noapte și de la Spitalul Județean din Suceava.